Dacă să spun cine e Rossi. Rossi e un fost coleg de-al meu de la Bondon Palace, frate. Omul e destul de matur, însurat, punea copii cu asta. Dar îl îndrăce pe Boacă. Și Boacă e un inventat de noi, ai înțeles? Din minciună. Și-au-te, frate. Tot așa, stăteam noi de vorba acolo, dimineața la ora 9, de seama, n-aveam ce să fac. Dar se trezește el, se trezea de fiecare dată cu balamul, da? Și-au-te ce zice, bă, prințul. Băgați și până ta când am băgat eu prima oară la cămin. Știi că acolo sunt studenți la greu de aia care sunt sărbatici, băutură, muzică, ce până la bă, pe raionul la meu acolo, pe holul ăla, m-am dus așa, băi băieți, eu când vin de la muncă, și eu vin târziu, frate, că muncesc, vreau să fie liniște. Bă, nici muzica și nici măcar ciocnitul paharelor sau sticlul să nu s-au dat. Înțeles? Rosis! Se bagă Rosi până mea a doua zi de la muncă, bagă în pat. Nici mie s-a pus în pas să-l ia somnul mare, bă, aram ce era pe holul pe acolo, toată lumea, toți studenții aia, pahare, sparte, ciocnit, da, muzică, Bă, băiatul, s-a dat Rosi jos din pat, rău de tot, dintr-o dată, zicea, bam, aici, bă, oh! Băi, atenție! Bă, toată lumea, femei, bărbați și erau pe acolo, contea. Drept, toată lumea. Muzica, pa, dintr-o dată, stop. Băi, ce v-am zis eu vouă? Păi, băi, Rosi, ne cine scuze. Băi, mâncați aici, până așa am început. Bum, exact așa. Bum. Bă, că erau copii, că erau femei, bărbați. Toți cădeau așa. Când am ajuns în capul felului, hai să așa. Țineți minte de acum încolo, numele ăsta. Rosi. Să nu se mai aută nimic, ați înțeles? Și toată lumea au sus, au făcut curat, liniște, frate, cu camere, toți.